Continuăm mai departe pe terasamentul original al căii ferate miniere din Ardeal. Tronson Nădrab, furnalul de la Govășdia. Pe aici s-a intersectat cu ramificația care mergea către furnal. Aici este culeul de pod care trecea dinspre halta Nădrab, kilometru 11 plus 900. Era un pod, mergea până dincolo, peste râu și peste drum. Avea un pilon de mijloc și două culee. Îți pin pe aliniamentul terasamentului. Vechiul terasament se unea cu noul terasament care s-a construit până în 1900. Vechiul terasament ce venea de la Concasoarele, de la baza muntelui de la Nădrab. Asta e debleu. Adică nu, culeu. Altă vedere de pe culeu. Și dincolo, halta Nădrab, kilometru 11 plus 900. Și linia curentă de la prima cale ferată minieră din Ardeal, noul tronson din 1900, și aici mergem către buncărele de minereu de la furnalul de la Govășdia. Numai pietre, numai pietre. Trebuie avut mare grijă pe unde calci, pe omul. Aici o să pat ca să scoată și țevile și cablurile și ce mai fi fost aici. Au lăsat o grămadă de izolație. Tot așa cum am zis, sunt pini plantați pe terasament, pe aliniamentul terasamentului, ca să stabilizeze solul. Pe aici cred că nu mai trecut tren din 1924, de când a oprit furnalul de la Govășdia. Năpădit de pălării și de crengi. Greu să poate înainta. Așa. Dincolo e drumul județean 687F, Govășdia Lelese și terasamentul primei căi ferate miniere din Ardeal. Noi suntem acum pe ramificația către furnalul de la Govășdia. Și nu putem înainta așa ușor. Și am reușit să trec cumva. Aici spinii de pe aliniamentul terasamentului, de pe cale ferată către buncărul de materii prime de la furnal. Așa. Acum devine mai aerisit. Pini falnici plantați pe terasament, pe marginea terasamentului. Asta s-a rupt.
După cum se vede, terasamentul primei căi ferate miniere din Ardeal, din tronson dintre Govăjdia și Nădrab, are o declivitate până jos. Aici cred că nu mai trecut tren din anii 30 chiar, sau 1920. Eu n-am mai fost pe aici din 2009, din vara lui 2009. Cred că nici stipendii de om nu mai trecut pe aici. E așa împădurit. Aici a fost o țeavă, o conductă de apă care a fost săpat și scos din terasament. Suntem vis-a-vis de linia curentă a primei căi ferate miniere din Ardeal. Mulți spini. Și aici a fost conductă de apă, cabluri, după care au săpat căutau fier. Conductă de apă era din fier. Dincolo, terasamentul primei căi ferate miniere din Ardeal avea o declivitate de până în 25 la mie. Vechiul terasament pentru materii prime. Nădrab, Govăjdia. Înaintăm foarte greu deoarece e multă vegetație. Și cum am zis, aici a fost o conductă de apă băgată în terasament. Conductă din fontă care au săpat oamenii să scoată și să recupereze metalul feros, deșeul feros. Am venit acum până nu se înverzește, că după aia nu se mai vede. Câteva case de vacanță din Nădrab, satul Govăjdia, județul Hunedoara. Vedere de pe terasamentul liniei de materii prime către furnalul de la Govăjdia. Aici parcă e mai aerisit un pic. Și-o pus și gardul oamenii. Cum am zis, pinii plantați pe aliniamentul terasamentului și mergem către furnal. Cartierul Nădrab, satul Govăjdia.
Se vede că nu mai circulat lume pe aici. La fel ar putea fi un traseu turistic la pas. Așa. Gropile vărsate de la fosta conductă de apă care venea la hidrocentrala de la Nădreab. De la fosta hidrocentrală care nu mai e. Era o captare de apă pe râul Nădreab, mai sus de confluența cu râul Rătișoara. Greu se înaintează. Trebuie să ocolim terasamentul pentru că avem un pom căzut și frunzele aproape până la genunchi. Trec peste grezne. Am de frunze pe aici. Așa, continuăm pe terasament. Așa. Aici este un zid de sprijin care ține terasamentul. Aici tronsoane surpate. Și continuăm mai departe pe terasament. Linia de ramificație de pe linia curentă a primei căi ferate miniere din Ardeal către buncărele de materii prime pentru furnalul de la Govășdia. Alt zid de sprijin. Șină mică. Probabil că șină de tip 9 kg pe metru liniar. Opa! Ce gropi au rămas după ce o scas conducta de pontă. Așa. Hapsâni. Problema e că unii scot metalele ca să vândă, după care se duc la bir și beau toți banii. Asta e trist. Foarte trist. Efectiv au scos conducta din fontă bucată cu bucată de subteran, lăsând ca terenul să se surpe. Acolo e un marcaj UBG 57. Mă lată câinii. Nu știu dacă are 1,5 km traseul ăsta, dar e foarte anevoios.
numai gropi lăsate după ce au scos țeava de sub terasament. Fi fost o conductă de 1000 în diametru, 1000 de milimetri. Acolo jos se pare că se vrea să facă un camping. Și continuăm pe terasă, îmi pare că pe aici este mai aerisit. Suntem aproape de Furnal. Jos din drumul județean 687F, Govășdia Lelese, județul Hunedoara, și terasamentul pentru materii prime care aduceau pe cale ferată materiile prime la Furnalul de la Govășdia. Dincolo, pe acel terasament, mergea calea ferată minieră ardeleană sau calea ferată de interes local Hunedoara Ghelari. Foarte accidentat acest terasament. După cum vedeți, mai sunt pini plantați pe aliniamentul terasamentului. Frumos, frumos, frumos. Mi se desfăcu și șiretele. Noul tronson de drum județean care a fost asfaltat în 2024. Drum județean 687F. Fuha. Aici ocolim un pic terasamentul, pentru că foarte accidentat e. Și așa alunecă. Jos în vale este fostul pod numărul 8 de pe prima cale ferată minieră din Ardeal. Și alt podeț care era pe acolo. Linia coborea dinspre Nădrab și mergea către Furnal. De acolo mergea către Hunedoara. Aici era o trecere la nivel de cale ferată. Și continuăm mai departe pe terasamentul pentru materii prime către Furnalul de la Govășdia. Acest tronson are în jur de 2 km sau 1,5 km. Și se termină
la silozurile pentru descărcarea minereului la furnalul de la Govăjdie. Se poate vedea deja fosta tabără școlară de la Govăjdia pe terasament și vis-a-vis este furnalul de la Govăjdia. Asta tabără școlară Govăjdia, care nu mai funcționează. Mă crezi, mă. Da, și am ajuns la buncărul pentru descărcarea minereului. Buncărul de materii prime. Pe aici descărcau minereul. Descărcau și clasificau. Aici zidul de sprijin pentru terasamentul respectiv. Și dincolo la fel. Și dincolo, vis-a-vis, e furnalul de la Govăjie, care nu prea se mai vede din cauza vegetației. Noroc că am venit mai repede. Pe aici descărcau minereul.